Salut, eu sunt Andrei de la Vapează Liniștit și astăzi facem top kituri pentru începători și nu numai, și top poduri. Vă voi prezenta kituri pe care le-am testat și care cred eu că sunt bune. Bineînțeles, este subiectiv, alea îmi plac mie, nu e neapărat să vă placă și vouă. Și bineînțeles, o să fac și top poduri. Într-adevăr, n-am folosit foarte multe poduri, dar am folosit câteva și sunt câteva care mi-au plăcut. E ora 4 după amiaza și abia acum apune soarele și bate soarele, deci nu am reflectoare sau ceva, pur să-mi bate lumina. Bun, ca și kituri, pentru anul ăsta am doar 3 kituri care pot să zic că le-aș recomanda. Două dintre ele au review, unul din ele nu are încă. Bine, zic încă pentru că mă gândeam eu să fac un review la el pentru că este foarte popular. O să vedeți despre ce este vorba. Iar la poduri, iarăși am doar 3 poduri care mi-au plăcut, dar hai să vedem. Deci la top kituri am să încep cu kitul Zelos 2.0, la care dacă n-ați văzut recenzia, am să las pe aici un card ca să vă puteți uita. Eu acum am să amintesc doar așa anumite lucruri care mi-au plăcut la el și de ce îl recomand. E bine, Zelos 2.0 este versiunea cea nouă de la Nautilus 2. Bine, Zelosul, zice Zelos că e modul Zelos și e cu atomizorul Nautilus 2, care acum e Nautilus 2S. L-am recomandat și în recenzia mea, îl recomand și acum. Modul este cu baterie incorporată, de undeva la 2300 sau 2500 de mAh, dar se încarcă prin USB, deci nu o să aveți treabă cu acumulatorii. Iar atomizorul, iarăși, are top fill, rezistențele sunt foarte bune, alea de Nautilus, și găsiți acum și de 0.4, dacă vreți să faceți un restrictive long inhale, găsiți de 0.7, de 1.6, 1.8. Eu pe aia de 0.7 o recomand, sau aia, chiar și aia de 1.6, și aia e faină. Ideea e că e foarte ușor de folosit și bineînțeles că este destinat începătorilor. Kitul e undeva la 320 de lei, atâta e, parcă, sau 350, ceva în genul, nu mai țin minte exact, sau 310? Dar da, ăsta ar fi unul din kiturile pe care le-aș recomanda oricărui începător, bine, un începător mai spre avansat să zic, că pentru un începător, urmează să vă prezint a doua opțiune. Un alt kit care mi-a mai plăcut se numește Inokin Gem, sau Gem. Inokin Gem are și el recenzie, o să vă las un card pe aici să vă uitați mai în detaliu. Mi-am făcut recenzie, nu mai știu, cred că în 2018. Țin minte că acest kit mi l-au trimis chiar cei de la Inokin pentru a-i face recenzie și sincer să fiu, chiar mi-a plăcut kitul ăsta. M-am înțeles super bine, nu mi-a curs, nu mi-a dat feedback. Iarăși, modul este foarte mic. Într-adevăr, bateria este undeva la 1000 și ceva de miliamperi. Are wattaj reglabil, bineînțeles este prestabilit wattajul, e de tipul low, mediu, high. Rezistențele sunt foarte ok, aroma e bună. Din punctul meu de vedere, kitul ăsta este un kit super fain. Nu mai țin minte dacă l-am recomandat în clip, dar dacă nu l-am recomandat, îl recomand. Pentru un începător care vrea să lase țigările, bineînțeles, toată lumea o să recomande Ego.io ca fiind cea mai bună pentru început. Dar bineînțeles, la Ego.io există și alternative, cum e și acest Gem de la Inokin. Dar bineînțeles, dacă vă place Ego.io, mergeți la Ego.io. Și ăla este un kit destul de bun pentru începători. Și ultimul kit care este foarte popular, deși este destul de vechi, adică este lansat cred că în 2017, dacă nu mă înșel, se numește Aramax Power 5000. Nu am o recenzie pentru Aramax Power, probabil că am să fac una, sau dacă n-am să fac, să știți că sunt și alți reviewer care au făcut recenzie la Aramax Power. De exemplu, puteți să vă uitați la Mike Visarion, te salut bro, puteți să vă uitați și la Vape România, că și el a făcut la Aramax Power, Academia de Vapat a mai făcut, Raw Vape, toată lumea a făcut în afară de mine. Acela Aramax Power, pe lângă faptul că are un preț destul de bun, adică 185 de lei, este compus dintr-un mod, bine, un mod baterie de 5000 de mAh, adică te ține bateria ca lumea. La atomizor, dacă îi scoți inserțiile alea de plastic, poți să ai o capacitate de 5 ml lichid, ceea ce e foarte bine. Aromă și abur din belșug. Ideea e că dacă vrei să ții un long inhale, adică să tragi direct în plămân ca o narghilea,
atunci da, Aramax-ul e super pentru tine. Dar dacă vrei ceva să te lași de țigări, atunci îți recomand cele două kituri pe care le-am spus anterior. Cam astea sunt kiturile pe care le-aș recomanda și care mi-au plăcut. Bine, nu am pus pe anul ăsta neapărat, pentru că anul trecut nu făcusem acest top, am făcut numai la top lichide. E și normal, pentru că nu testasem atâtea device-uri încât să am un top. Dar acum am adunat toate kiturile ce le-am testat de-a lungul timpului, adică din ăștia 2 ani, de când am canalul, și am făcut acest clip. Dar am zis că poate ajută totuși. Bun, mai departe, hai să vorbim despre poduri acum. Ca și poduri, am 3 poduri care mi-au plăcut și mi se pare că funcționează foarte, foarte bine. Pentru fiecare din aceste 3 am câte o recenzie. Pe locul 1, în topul meu, va fi RevoKit, pe care l-am și cumpărat. Este un pod care mie îmi place maxim. Pe lângă faptul că este foarte subțirel, se alimentează bine, n-am luat dry heat pe el, nu curge, nu scuipă, că am auzit că sunt poduri care scuipă. Cartușele sunt foarte ok. Iarăși TH-ul e bun. Ce îmi place la Revo e că este un pod destul de strâns. Asta am căutat de mult la poduri și am găsit la acest Revo produs de Vore. Bravo, Vore! Și by the way, prețul este 95 de lei, deci este foarte ieftin și chiar calitativ. Pe locul 2, în topul meu, se află Veik Aero. Bineînțeles, acum a apărut și Veik Aero versiunea de 5000 de mAh, i-a făcut mai Visarion recenzie. Eu am avut versiunea de 3000, sau nu, vorbesc prostii. Nu, avea 350 de mAh, nici măcar 1000, doamne. Da, 350 de mAh avea ăla. Și vreau să zic că, bă, și ăla a fost chiar fain. N-a fost chiar atât de strâns ca Revo, dar da, era chiar ok și ăla. Și acum parcă mi-aș lua un Veik din ăla pe Gold, așa. Da, Veik-ul e undeva la 130 de lei. Cam așa costă. Sau dacă vreți ediția limitată, la 145. Iar pe ultimul loc în topul meu, acesta este un pod destul de popular, da, pe grupurile de vapat. El se numește Renova Zero. Și da, este un pod produs de Vaporesso, mie îmi place firma Vaporesso. Și podul ăla n-avea cum să nu intre în topul meu. Mi s-a părut un pod destul de fain, ce a venit cu chestii în plus. Pe lângă bateria care era de 650 de mAh, aroma era bună, că avea o rezistență ceramică în ea, wattaj reglabil pe trepte, deci un pod, îți dai seama, să aibă wattaj reglabil. Modul de umplere mi-a mai plăcut la Renova Zero. Nu vă spun mai multe, vă uitați la recenzie că, na, tot am făcut recenzie. Bun, și cam astea sunt și top poduri pe anul ăsta, o să zic anul 2019. Vă mulțumesc încă o dată că m-ați urmărit și de data asta. Dacă v-a plăcut, lăsați un like. Vă rog să vă abonați și la canalul ăsta pentru mai multe recenzii. Apasă și butonul de notificări să fie anunțat atunci când eu încarc un clip nou. Și bineînțeles, ne vedem data viitoare cu un alt videoclip. Până atunci, eu am fost Andrei și Vape On.